pregătiți, vă rog frumos, o să vă scrie colega. Pregătiți toate actele, da? Atestat, buletin, tot ce înseamnă, da? Mașina trebuia să mai aveți Exxon. Dacă nu este, domnule, deci dacă îl scoate acum, nu este. Asta degeaba nu este, dacă nu este. Legea vă obligă exact ce și cum. Razii de amploare astăzi la taximetriștii din Brașov. Polițiștii și inspectorii OPC au făcut verificări ample în apropierea stației CFR Brașov. Razile au fost făcute în urma plângerilor, cum că taximetriștii refuză transporturi pe diferite motive. Dar nu sunt proști! Dar așa s-a întâmplat! Dar așa s-a întâmplat! Dar ați trimis-o la colegi! De ce n-ați luat-o dumneavoastră? De ce ați trimis-o la colegi? Pentru că aștept un client! Da, aștept un client! Și a venit clientul între timp sau încă l-aștept? Încă. În ce condiții puteți dumneavoastră refuza un client atât timp cât aveți turela pusă și sunteți în funcție? Știți? Aveți două variante în care puteți refuza clienții, le știți? Dacă prezintă... Adică spune sănătatea pericolului, nu te gândești că... Nu le știți însă. În situația dumneavoastră de față, refuzul clientului este ilegal. Ca urmare, pentru acest lucru veți fi sancționat. Pe lângă faptul că refuză cursele, taximetriștii umblă și fără acte în regulă. Domnul din imagini circulă cu o mașină ruginită și fără ITP de mai bine de 4 luni. Aveți ITP la ea? Nu are. Nu are. Nu are ITP. Mașina voi, mașina din circulare. Are ITP-ul? Ca și șofer, să știți. De 4 luni și 3 zile. E în regulă. Uitați-vă cum arată mașina dumneavoastră. Funcționează și asta. Nu știați că nu aveți ITP-ul la mașină? Eu știu că l-am făcut, acum l-am făcut. Eu știam că l-am făcut. Ați fost dumneavoastră personal sau? Eu și cu el, amândoi am fost. Când? Mai mult de jumătate de an. Și pe cât știați că aveți ITP-ul făcut? Un an de zile, normal. Dar văd că este destul de ruginită mașina. Mai aveați dreptul? Ați luat așa ITP-ul cu mașina ruginită? Nu, s-a întâmplat de vreo, nu știu, cred că acum de vreo o lună jumate, două. Și dumneavoastră, dacă lucrați pe mașina aceasta, nu vă uitați la documente? Să vedeți tot ce aveți, ce nu aveți? Nu mă uit în fiecare zi. Știu că l-am făcut pe perioada în care se ne uităm în calculator și să vedem când ai expirat sau n-ai expirat. Atrag ferm atenția asupra faptului că toți cei care vor ajunge în situații de acest gen vor fi sancționați și se va ajunge până la suspendarea dreptului de practică. Pe lângă refuzul de curs și situațiile deja prezentate, verificăm legalitatea funcționării, dacă documentele minim obligatorii există. S-a întâmplat anul trecut sau acum 2 ani, eram cu cea mică, dar acum se pare că nu găsim. Nici așa. Care a fost motivul pentru care a spus? Nu știu, o fi fost distanța mică, nu știu. În final a fost ocupat domnul respectiv. De fiecare dată când vin aici, ăștia tot pe exterior, cere 1 milion unde n-ar trebui să ceară. Ăștia la întreabă adresa unde, dacă mă duc 1,5 km mai încolo, nu, mersi. Deci v-au refuzat? De fiecare dată. Da, orică este ruta prea scurtă, orică este prea ieftin, nu s-a întâmplat. De multe ori? De foarte multe ori. Cel puțin veneam seara și îmi spunea că nu poate să meargă până pe colină, că e prea ieftin sau că e cursa scurtă. Și cum vi se pare acest lucru? Anormal. Autoritățile sfătuiesc toți călătorii ca în momentul în care le este refuzată o cursă, aceștia să sune la 112. De asemenea, trebuie să se știe că nicio cursă nu se negociază. Trebuie să se achite exact cât indică aparatul de taxat. În cazul în care, la sfârșitul cursei, nu se eliberează bonul, clientul nu are obligația de a plăti cursa. O mașină a fost cuprinsă de flăcări în această dimineață chiar în fața blocului. Totul s-a întâmplat la ora 3 dimineața, când vecinii au fost treziți din cauza zgomotului și luminii puternice de la flăcări. La fața locului s-au deplasat un echipaj ISU și un echipaj al poliției. Ceea ce este neobișnuit este faptul că mașina a fost mutată din loc și dusă chiar în fața scării blocului, acolo unde ars în totalitate. Nu mai era nimic decât mașina în flăcări. Flăcăra era deja mare, știți? Și era lumină. Vă dați seama dacă eu dorm aici. Da, da, da. Și am văzut lumina și, cum să spun, un zgomot. Și a început la un moment dat să puște și cred că atunci a pornit mașina. Aici a început să ardă, exact în față.
și ardea partea de dinăuntru. Eu n-am văzut că cum a ajuns mașina acolo, numai am observat că e acolo și arde o mașină și ceilalți oameni erau aici și, și fum și a ars totul, așa s-a văzut. Momentan nu se cunosc cauzele izbucnirii incendiului. Polițiștii fac cercetări pentru a stabili împrejurările exacte ale incidentului. Anchetatorii nu exclud varianta unei răzbunări. Fostul șef al DIICOT Brașov, procurorul Cătălin Laurențiu Borcoman, Claudiu Dumitrescu și Daniel Horodniceanu sunt cei trei candidați desemnați de Ministerul Justiției pentru funcția de procuror european. Ultima etapă pentru desemnarea celor trei candidați s-a încheiat cu proba interviului. Oficialii Ministerului Justiției vor înainta acum lista cu cei trei procurori Comisiei de Selecție, în vederea numirii de către Consiliul Uniunii Europene. Dintre cei 8 candidați înscriși inițial, 5 au susținut interviul, 2 s-au retras, iar unul a fost respins întrucât nu îndeplinea condițiile de participare. Evaluarea candidaților a fost făcută pe baza aspectelor relevante rezultate din susținerea interviului, din analiza documentelor depuse de către candidați cu privire la experiența practică relevantă, precum și a altor aspecte verificabile rezultate din activitatea anterioară. Cătălin Laurențiu Borcoman a condus ani buni structura teritorială Brașova, Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism, cu rezultate foarte bune. Sănătatea este o prioritate a Consiliului Județean Brașov încă din anul 2016. Din bugetul județului s-au alocat spitalele o sumă din ce în ce mai mare, astfel încât să fie asigurate condițiile optime pentru prestarea unor servicii medicale de calitate, dar s-au obținut în baza unor proiecte bine întocmite și bani europeni. Brașovenii spun că în spitale condițiile sunt mult mai bune, dar investițiile trebuie continuate. Asta întotdeauna este un lucru bun. Aparatura, mai ales în zilele noastre, trebuie înlocuită din ce în ce mai des. Toate vin în timp, nu se pot face peste noapte. Probleme sunt multe, condiții precare, de acolo și infecțiile cu care pleacă bolnavii și eu cred că ar fi extraordinar. Merităm și noi. Să avem proiecte pe care le-am câștigat pe fonduri europene, atât pe programul operațional regional, cât am și mers la alte instituții ale statului, cum este cazul Companiei Naționale de Investiții, unde avem un prezent în reabilitare corpul B al Spitalului Județean. De asemenea, pe partea de echipamente medicale, am avut două opțiuni, am mers pe finanțare atât de ambulatorii cât și pentru unitățile de primire urgență și de asemenea a existat o modalitate prin care Consiliul Județean cofinanțează proiectele pe care le înaintăm Ministerului Sănătății. Investițiile în unitățile medicale gestionate de Consiliul Județean Brașov vor continua și în perioada următoare. Istoricul Adrian Cioroianu a lansat la Brașov volumul intitulat Un centenar și mai multe teme pentru acasă. La lansarea de carte, alături de autor, s-au aflat Nicolae Pepene, directorul Muzeului Județean de Istorie din Brașov, dar și profesorul Mihai Vacariu. Deși nu epuizează lista domeniilor care s-ar preta unei analize centenare, cartea oferă o sferă amplă, de la armată la școală, de la arhive istorice la planificare strategică, de la benzi desenate la practica guvernării, afirmă istoricul Adrian Cioroianu. Evident că asta este principalul compliment pe care poți să-l faci unui autor, să fii curios una oară în cazul unei întâlniri și cum bănuiesc că fiecare dintre noi avem sau puteam avea alte treburi, realmente vă mulțumesc pentru faptul că sunteți aici. Alimentația sănătoasă ajută organismul să fie mai puternic și rezistent în fața bolilor. Pentru asta, alimentele consumate trebuie să fie cât mai naturale și mai puțin prelucrate termic. Se pot consuma alimente din toate categoriile de produse, în cantități mici și la ore bine stabilite, dar trebuie luate în vedere sfaturile nutriționiștilor. O alimentație sănătoasă înseamnă să mănânci la ore fixe, să ai grijă ce mănânci tot timpul, să nu mănânci după ora 10, să renunți la carne, e cazul meu, și să faci alegeri foarte bune, dar pentru asta trebuie să fii foarte bine informat. Pe bază de legume, fructe, cam asta. Și hidratarea este necesară? Da, foarte multă apă,
este bine să bem sucuri naturale. Pe timpul verii, de obicei, ne confruntăm cu o senzație de foame ușor diminuată și atunci nu, poate că nu mai simțim, nu mai avem aceeași poftă de mâncare, dar asta nu înseamnă că alimentele pe care le vom consuma vor fi unele sărace din punct de vedere nutritiv. Hidratarea este și ea foarte importantă, mai ales pe timp de vară. 30-35 de mililitri pe kilogram corp, asta ar fi necesarul de apă al fiecărui individ, iar în condițiile în care este o temperatură crescută afară sau în ceva motive avem temperatură, vărsături sau alte probleme care duc spre deshidratare, acest aport trebuie crescut. O alimentație sănătoasă înseamnă consumarea diferitelor alimente aparținând grupurilor alimentare de bază, cum ar fi proteinele, precum carnea, ouăle și legumele, lactate, fructe și legume, cereale, precum pâinea și pastele făinoase, grăsimi și dulciuri. Pentru a avea o alimentație corectă, este de preferat să apelați la un nutriționist.